Un alt bloc pe care l-am folosit acest aparat este un filtru de parazitare rețea. El suprimă interferențele care pot apare rețeaua de 220 la diferite aparate electrice. Auzi, chiar și la pistolul de lipit pot să apară influențe și atunci am construit acest filtru de parazitare. E foarte simplu, este un filtru LC, adică condensatoare și bobine. Sunt bobine montate pe toruri de ferită. Am ales construcția în cascadă a două filtre, cu condensatoarele aferente, alimentare de 220, aici este pământarea. Tool arată ceva sub forma asta cu piesele montate. Aici avem o siguranță, condensatoare, torurile de ferită. Astea sunt luate pur și simplu la alte aparate. Am început să construiesc pe ce le-am găsit într-un circuit și am zis că folosesc toruri gata făcute. E foarte simplu, 25 de spire bobinate pe câte o parte a torului. Aici avem o bucată într-un circuit imprimat pentru separarea lor. Să nu uităm că prin fiecare dintre bobine va trece nul, respectiv faza, aceeași situație și normal că la un scurt generează sărea siguranțelor. Foarte, foarte mare atenție trebuie să avem la tensiune de lucru a condensatorilor, având în vedere că 220 e alimentarea, adică asta e tensiunea care intră, și la astea de o microfază avem 275 de volți, asta la alte avem 250 de volți. E foarte important să folosim tensiuni respective, altfel nu avem probleme în timp. Suplimentar, am mai construit un modul de 5 volți, asta pentru alimentarea voltmetrului și ampermetrului. Un transformator de sine stătător până la 1 amper. Aici avem un LM7805, așa, dioda LED martor, ne va indica tensiunea la ieșire. Montajul electronic. Alimentăm. Aici avem 0 volți și avem 3 potențiometri am folosit. Unul pentru reglarea tensiunii brută, să zic așa, și celălalt potențiometru pentru reglare tensiune fină. Iar aici avem potențiometru pentru stabilirea intensității. Facem un test cu un bec de auto. Aici avem 0 volți. Creștem tensiunea. Aici avem LED-ul martor. Aici am dat, vedem aprinderea lui, ceea ce indică o intensitate. Acum n-am un ampermetru legat în rețea, dar am măsurat și în jur de 4 ampere, 4 ampere și ceva. Și tensiunea maximă generată va fi în jur de 14 volți. Aici se va opri datorită intensității maxime admise de circuit. Dacă sucem de potențiometru spre minim, cel care controlează, să zic așa, intensitatea, observăm că chiar dacă creștem tensiunea, becul, tensiunea nu va crește mai mult de 4 volți, pentru că atâta este stabilit din potențiometru care controlează intensitatea, și vedem și LED-ul care ne indică acest lucru. Dacă creștem intensitatea, crește și tensiunea, pentru că potențiometrul undeva e spre capătul superior. Sucim până la maxim, putem din nou să creștem până la 14 volți, unde iarăși aici se oprește. Normal că dacă scot alimentarea becului, el fuge rapid la 21 până la 22 de volți
Deci asta este tensiunea stabilită, adică maxim generată de montaj electronic în configurația respectivă. Un transformator care generează 200 de volți amperi. Ce am găsit în comerț și față de data trecută nu le-am mai construit, pentru că sunt la niște prețuri foarte mici, niște voltmetre, undeva la 10 lei, de la 0 la 100 volți, atâta indică. Și atunci am zis că, dar o să folosesc oricum ampermetre construite de mine, nu am găsit momentan în comerț și oricum am câteva aproape finalizate ca și construcție. Filtrul respectiv, alimentarea de 5 volți pentru voltmetru, tensiunea de 24 de volți pentru alimentarea circuitelor, radiatorul de aluminiu pentru 2,55 inch,